Doamna secretară, doamna, l-ați citit la procesul verbal la ședința de comisie. Bună ziua! Iată astăzi, data de 09.03.2020, în ședința extraordinară a Consiliului Local Parada, consilieri prezenți 11 din 13. În prima oară a dat citire procesului verbal la ședința anterioară și este aprobat în unanimitate de voturi. Domnul primar, de citire proiectului de hotărâre privind rectificarea bugetului local al comunei Parada, județul Bacău și acela cunoștință că suma alocată pentru întocmirea unui nou fug al comunei Parada nu este suficientă și mai trebuie suplimentată. Domnul primar, acela cunoștință că va demara procedura de achiziție privind proiectarea și construirea garajului. Domnul consilier Dediu Vasile solicită lămuriri cu privire la anexa proiectului de hotărâre privind rectificarea bugetului local al comisiei bugetului local al comunei Parada, județul Bacău. A fost chemată doamna contabil Rotaru Iliana. Aceasta explică că suma vine de la CAS, reprezentând sumele recuperate din concediile medicale. În privința de ședință Bucovidiu supune la vot proiectul de hotărâre. Acesta este votat în unanimitate de voturi. Domnul consilier Pișcu Florin solicită sprijin pentru decolmatarea șanțului pe ulița Chelaru Fundata. Domnul Bucovidu solicită ca pe viitor decolmatarea șanțurilor din cadrul comunei Parada să se execute de la un capăt de drum. Domnul Suditu Petru întreabă dacă se poate face, se pot face lucrări pe albia pârâului. Domnul primar răspunde că aceasta răspunde că se poate lucra fiind proprietatea acestuia. Domnul Tilipașa Maricel o să... lucrează, a răspuns acolo. Da. Așa. Colega mea a fost foarte iubită și se mai întâmplă. O să rectificăm. Facem toți prin imagine. Domnul Tilipașa Maricel spune că este legal să spune că plătească la taxa de salubritate în urmări, iar cel a cunoscut că taxa de salubritate a fost adunată de către Consiliul Local și se trebuie de către toți cetățenii comunii, Parada. Domnul Valentin spune că taxa a fost votată de către consilierii locali. Domnul primar spune că nu poate întâmpla că s-a vizitare, deoarece el nu are cuvern. Domnul primar spune că vor fi aduse și distribuite cuvernele pentru cetățenii care nu au încă cuvern. Domnul Bucovidiu declară ședința închisă. Aici am o intervenție valabilă pentru domnul Tilipașa, dacă nu aveți puterea, lăsați-o cerere astăzi la noi cu CNP-ul, pentru că s-au emis o hotărâre la Consiliul Județean, nu ne mai dă puterea doar la solicitarea noastră, decât în baza unui tabel cu nume pe nume și CNP, care ulterior va fi folosit de la acel contract de comodat. Referitor la procesul verbal la ședința anterioare, mai sunt ceva modificări, ceva completări din partea domnilor voastre? I-am spus atunci și văd că s-a consemnat doar despre pubelă. Așa. A fost pubelă și contract semnat între persoana mea și servicii de salubrizare a comunii. Dar nu, nu avem aici cu dau eu. O să pe ei, așa am spus atunci de... Da, o să... Deci, obligația de probabilă survine în urma semnării unui contract între două părți. Nu. Pentru taxa de salubritate mergem și noi pe ceea ce am văzut că se face la alții. De exemplu, eu nu am semnat niciun contract de salubritate pentru salubritate la mine la... Dar există. La mine nu există până acum. Și am zis că plătesc de la început cu asta n-am semnat. Prin simplu fapt că locuiesc și sunt cetățean al respectivei unități teritoriale, automat ești taxat. Înțelegeți ce vreau să spun? N-am întocmit niciun contract pentru că nu prevede. Este o taxă. Este o taxă, exact. Deci nu... Așa la impozită. Exact, îți face contract. Nimeni nu are contract. Asta încerc să spun, că nimeni nu are contract. Vor să atacă într-o instanță, pentru că e nedrept să plătească toată lumea și unii e drept să plătească pentru că beneficiază, dau gunoi, da? Și e normal, iar cei care nu ajung să dea, că n-au unde, n-au cui,
n-au cum, sunt pe ulițe greu accesibile, în felul ăsta niciodată nu se va opose nici un primar, nici o unitate administrativ teritorială. Să ajungă și la ei, în schimb, e obligatoriu să plătească toți la fel. Nu-i drept. Și atunci... Bun, haideți să vă explic cum e cu taxa asta, din punctul meu de vedere ca și jurist, da? Puteți să dați în judecată primăria pentru faptul că nu vi se ridică gunoiul, dar nu pentru că, că plătiți taxă. Păi am spus e diferența. Anul ăsta cel puțin am văzut că au început să... Și domnul viceprimar tocmai v-a spus că o să primiți acea pubelă, okay. Nu? Deci se va rezolva. O să cumpăr eu până la urmă. Dacă am un contract și totul vine mașina la poate, o să cumpăr și eu pubelă, nu pot să o avere. Deci încă o dată vă explic. Dumneavoastră puteți să dați... Ca temei și bine, puteți să dați... Bine, dar asta, domnul Berițu, haideți să nu monopolizăm. Vreți să specific clar în procesul verbal cum vreți contract? Deci, v-am spus, eu plătesc, anul ăsta a început să vină, dar trec la poartă. Că dau gunoi, că nu dau, trebuie să plătesc, omul a ajuns la mine. Evident. Vedeți ceea ce am spus? Curtea de conturi, spune așa... Dar așa să dau de anumul, că nu va băga nimeni ceva jos pe o seamă. Dar stai puțin, viza celul retroactiv să plătiți? Păi am văzut că ați dat ordine la primărie, deși mi-am plătit întotdeauna taxele și impozitele. Deci pe anul trecut e normal să-i plătiți, nu pot da să vă spun. Da. Da? Deci mie, acum, în mai, o să vină curtea de conturi și eu, dacă îi spun, doamne, știți, omul respectiv spune că nu plătește pentru că nu beneficiază. Vedeți, dacă doar pe anul trecut plătesc și pe anul trecut și gata, nu mai e și plătesc, dar să nu spună mie... Nu pot dacă vă spun, deci asta este ideea, pentru că curtea de conturi merge pe principiu, din moment ce locuiești aici, produci gunoi. Generează gunoi, da? Și dacă... Ceva faceți cu gunoiul ăla, nu puteți arde pe tot în curte. Dar discuția asta mai e poate la începutul mandatului, pentru că spuneați că nu intra acolo, nu s-a rezolvat până anul trecut. Discuția asta mai putată. Deci, repet, doar prin simplu fapt că o persoană locuiește pe raza unui anumit UAT, trebuie să plătească gunoi. Dacă nu locuiește pe raza comunei, vine, dă declarație și plătește doar o persoană. Asta e regulamentul, nu l-am făcut eu, ba mai mult, domniile voastre l-ați adoptat. Ok, am să văd și în ce condiții sunt, apare acolo ca rău platnic, deși eu știu că niciodată în viața mea nu mi-a plăcut să am dat o linie, nicăieri, nici la persoane. Bun, supunem la vot procesul verbal? Verbal? Da. Cine este pentru? Domnul consilier, supun la vot ordinea de zi pentru ședința de astăzi. Cine este pentru? Toți cei prezenți. Domnul primar, ai cuvântul la proiectul numărul 1, privind legea precedentului ședință. Da, mulțumesc. Proiectul de hotărâre privind legea precedentului ședință. Consiliul local Parabă de Țupacău, având în vedere prevederile articolul 123 alineatul 1 din ordonanța de urgență a guvernului numărul 57 din 2019 prin codul administrativ, examinând raportul compartimentului de specialitate privind necesitatea legii de președintele de ședință, referatul de aprobare a primarului comunei Parabă de Țupacău, avizul comisiei de specialitate și în temeiul prevederilor articolul 123 alineatul 1 și articolul 139 alineatul 1 din ordonanța de urgență a guvernului numărul 57 din 2019 privind codul administrativ propune. Articolul 1 se alege în funcție de președinte de ședință, domnul. Păi... Domnilor consilieri, vă rog să faceți propuneri. E domnul Diezu, domnul... Vasilică. Da, altă propunere? Nu. Deci, cine este... Domnul Tilibașa. Domnul Ciobotaru, domnul Tilibașa. Bun, cine este pentru domnul... Da, puțin, ca să două propuneri. Deci, vă rog frumos. Deci, domnul... Diezu, Vasilică. Domnul Zei, l-ați propus pe... Așa, și domnul Ciobotaru, parcă? Da, domnul Tilibașa. Da, cine este pentru domnul Dediu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. 9 pentru. Cine este împotriva? Cine se abține? Abține. Păi nu e să... Deci hotărâți cu oameni. Te abțin, se abțin, nu? Te abțin. Se abțin cine? Domnul Tilibașa. Domnul Tilibașa, domnul Ciobotaru, dumneavoastră cum ați votat? Păi am propus, dar v-am votat toți pe domnul... V-am votat și-l pildă. Am votat și-l pildă. Păi atunci nu știu ce vot. Minoritatea să supunem anumit. Vă rog, votați din nou ca să știu exact. Deci cine este pentru domnul Dedi? Deci 10 voturi pentru, da? Așa. Și o abținere domnul Tilibașa.
Domnul Deviu, păi așa. Articolul 2, conducerea de vederea cuvintelor prezente în hotărâri, răspunde doamna Irma Urbană. Hotărârea va fi adusă la cunoștință publică pentru a fi comunicată de vițeprefectul județului Bacău, primarul comunii Parava. Este acasă. Bună ziua, domnilor, și bine ați venit la ședința ordinară din data de 25.03.2020. Dau citire ordine de zi. Proiectul numărul 1. Asocierea Comunei Parava cu Societatea Națională de Cruce Roșie din România, filiala județului Bacău. Inițiator, primar Dedi Costel. Proiect numărul 2. Aprobarea planului de acțiuni sau de lucrări de interes local, ce vor fi prestate de persoanele apte de muncă, beneficiare devenit minim de ratat pe anul 2020. Proiectul numărul 3. Rectificare bugetară. Inițiator, primar Dedi Costel. Domnul primar, aveți cuvântul la primul proiect. Mulțumesc, domnul președinte. Proiect de hotărâre privind asocierea Comunei Parava cu Societatea Națională de Cruce Roșie din România, filială județul Bacău. Consiliul local al primăriei Parava a întrunit în ședință ordinară și având în vedere proiectul de hotărâre inițiat de primarul Comunei Parava, prin care se propune asocierea Comunii cu Societatea Națională de Cruce Roșie din România, filiala Bacău, ținând de seamă de prevederi în legea 139 din 1995, modificată și completată prin legea 524 din 2004, colaborată cu prevederea articolului 12 din Statutul Societății Naționale de Cruce Roșii, raportul compartimentului de resurse și avizul favorabil al Comisiei de Specialitate și în temeiul prevederilor articolului 129 aliatul 7 litera C și litera H, aliatul 9 litera A din Ordonanța de Urgență a Guvernului numărul 57 din 2019 privind codul administrativ, propun articolul 1. Se aprobă asocierea Comunei Parava cu Societatea Națională de Cruce Roșie din România, filiala județului Bacău. Protocolul de colaborare este prevăzut în anexa 1, ce face parte integrantă din prezenta hotărâre. Articolul 2. Reprezentarea Comunei Parava în cadrul Societății Naționale de Cruce Roșie din România, filiala județului Bacău, se asigură de către primarul comunii sau împuternicitul acesta de semnat prin dispoziții. Articolul 3. Obligațiile financiare rezultate din adresa prevăzută la articolul 1 se suportă din bugetul local al Comunei Parava și va fi de 50 de bani în mulțit cu numărul de locuitori pe an. Articolul 5. Prezenta hotărâre va fi comunicată prin grijă secretarului Comunii în termenul prevăzut de lege prefectului județului Bacău, precum și semnului filialii Crucii Roșii Bacău. Ați avut la mapă protocolul? Să-i dau citire. Am avut pe e-mail. Am avut. Și nevoie să-mi dau citire? Nu. În linii mari așa puteți să faci o despre. La o întâlnire de săptămâna trecută cu prefectul județului Bacău, vis-a-vis de situația în care ne aflăm, ne-au indicat că bine ar fi să avem acest protocol de colaborare cu Crucea Roșie. Ei dăm cumva, în unui concurs, în situația de acum, prin acel ajutor mai profesionist al lor, de a acorda ajutorul persoanelor cu vârsta de peste 65 de ani. Am avut discuții cu conducerea filialei Bacău. Mi-a forțat cumva mâna să facem protocolul ăsta cu banii pe anul acesta. După ceva discuții, au fost de acord ca protocolul să-l facem de astăzi, dar cu finanțarea noastră să fie în cursul anului viitor. Domnule consilier, vreți să ia cineva cuvântul? Nu? Supune la vot. Socialul ăsta nu plăti nimic, vedem de la anul, nu? Da. Și oricum e benefic. E bun în colaborare. Mai ales în situația mai ales în situația de față. Și până la urmă, 50 de bani, 3.000 și câți locuitori. Nu 3.000. Nu 3.000. Nu. Deci populația după de ce să nu. 2.500, 2.400. Da, dar permit să vă atrag atenția, dacă acum bine, nu mai știu nimic, având în vedere că este situația de urgență și nu știu cât va dura, dar dacă ieșim din situația de urgență până la finalul anului, și eu sper să ieșim, suntem supuși la două recensăminte. Unul anul ăsta, recensământul agricol,
Și la anul recensământul general al populației, în funcție de numărul de... Atunci se va stabili, practic, numărul de locuitori. Și atunci vom vedea care timp și cu cine. Bine, începând de la 1 ianuarie... Poftim? Cât mai rămâne. Exact. Ați intuit bine. Din discuțiile purtate cu domnul director de la Crucea Roșie, am stabilit că acest protocol, în mod normal, noi trebuia să plătim de acum. Și am explicat domnului director că noi nu am prevăzut bani în buget pentru așa ceva, pe de o parte. Pe de altă parte, chiar dacă apar rectificări bugetare, de obicei banii care vin sunt cu destinație și nu ne putem atinge de ei. Așa, și pe de altă parte, nu intuisem la momentul când am purtat discuțiile cu domnul director, nu intuisem exact unde se va ajunge, dar acum toate fondurile pe care noi le avem disponibile, discutam cu doamna contabil, cu domnul primar, trebuie să le canalizăm pentru ajutorarea populației. Vom vedea pentru cei care sunt autoizolați, pentru că mai mult ca sigur vor crește, va crește numărul persoanelor autoizolate. Pentru persoanele care depășesc, pentru seniorii comuni, să zicem așa, da? Deci pentru cei care depășesc 65 de ani. Ce este îngrijorător este faptul că nu știm până când va dura această situație. Există a fost foarte greu să găsim prevederi legale, pentru că nimeni nu s-a mai întâlnit cu așa ceva, am sunat toate forurile posibile și toată lumea spunea, dom'le, nu ne-am mai întâlnit cu asemenea situație. Într-un final am căutat și am găsit în decretul președintelui ceva informații și prin care s-a decretat starea de urgență. Așa, și am găsit un ordin al Ministerului Sănătății care spune că ni se vor deconta acești bani pe care noi îi dăm ca ajutoare oamenilor. Și urmează ca... Am vorbit cu doamna contabil să facem o adresă către DSP prin care să ne comunice care este procedura sau metodologia prin care ni se vor deconta acești bani. Pentru că, din câte știu eu, s-au alocat niște bani Ministerului Sănătății, dar n-au spus pentru ce anume îi alocă. Și nu știu în ce măsură, când, cum ne vor deconta. Mai ales acum, pentru că s-a decretat starea asta de carantină, practic, așa, și e greu cu transportul și cu comunicarea personală, practic toate comunicările se fac pe telefon sau pe e-mail. Nu știm exact care va fi procedura, sau dacă va fi, sau când va fi și cât va dura. Și atunci noi trebuie să ne să găsim mijloace pe bugetul comunii, exact, pentru a ajunge cât mai pe o perioadă cât mai lungă. În speranța că totuși se va vor debloca acele fonduri la nivel național și ni se vor da banii înapoi și astfel noi la rândul nostru să ajutăm în continuare. Îmi permit să vă spun că până acum s-a întrunit de două ori Comitetul Local pentru Situații de Urgență. Am avut în Consiliu... Dar domnul Bobov nu e. Nu. Hai, păi am lipsă, trebuie să trec. Păi da, s-a spus că sunt toți băieții de 13. Da. În Comitetul Local pentru Situații de Urgență au fost prezenți ca și reprezentanța domnilor voastre, domnul Soare și domnul Boboc. Acolo s-au stabilit niște hotărâri, niște măsuri, de fapt, hotărâri, care să ajute oarecum comunitatea
să depășească această situație în care ne aflăm. Dacă dorește cineva din domniile voastre o copie după hotărâri, vă stau la dispoziție. Asta vreau să vă zic. Continuăm, nu? Da, domnul consilier. Deci, nu, asta vreau să spun, că într-un final domnul director a fost foarte amabil și a spus, bun, i-am explicat de fapt cu ce ne confruntăm și asta a fost păsuirea dată de dumneavoastră și anume am specificat lucrurile astea și în hotărâre că protocolul va intra în vigoare de data semnării de către ambele părți. Plata cotizației către Crucea Roșie se va efectua începând cu 01.01.2021. Astfel încât să... Pentru numărul de locuitori, la momentul de 01, nu o să plătim retroactiv, asta ce să vă spun. Păi nu, dar la anul o să fie tot numărul de locuitori de anul ăsta, aproximativ, să zicem. Da, la numărul da, de... da, da. Deci, Proiectul de hotărâre privind aprobarea planului de acțiuni sau de lucrări de interes local ce vor fi prestate de persoane apte de muncă beneficiare de venit minim garantat în anul 2020. Consiliul Local al Comunei Parava, Județul Bacău, într-o ședință ordinară în luna martie 2020, având în vedere referatul de aprobare a primarului Comunei Parava, raportul compartimentului de specialitate și avizul favorabil al Comisiei de Specialitate a Consiliului Local Parava, prevederile articolului 6 alineatul 7 din legea numărul 416 din 2001 privind venitul minim garantat cu modificările și completările ulterioare, prevederile articolului 28 alineatul 3 din hotărârea Guvernului numărul 50 din 19 ianuarie 2011 actualizată pentru aprobarea normelor metodologice de aplicare a prevederilor legii 416 din 2001 privind venitul minim garantat cu modificările și completările ulterioare și în temeiul articolului 129 alineatul 1 din codul administrativ propun. Articolul 1. Se aprobă planul de acțiuni sau de lucrări de interes local ce vor fi prestate de persoanele apte de muncă beneficiare de venit minim garantat în anul 2020, conform anexei 1 ce face parte integrată din prezenta hotărâre. Articolul 2. Prezenta hotărâre va fi comunicată în funcție prefectului județului Bacău, primarul Comunei Parava, județul Bacău și va fi adusă la cunoștință publică prin afișare. Citim anexa, ați avut-o, a studiat-o, mergem punctual. Totul în anexă atunci, da? Dar de fiecare lună, asta acum. Da. Ca obiective pentru luna ianuarie. Întreținerea perioada sezonului rece a drumurilor comunale și județene de pe raza administrativă teritorială a Comunei Parava. Lucrări însemnând ca îndepărtarea zăpezii cu mijloace manuale, împrăștirea materialului de rapante și refacerea stocului existente, încărcat și descărcat în remorcă de tractor la diferite materiale necesare depozitării. Spargerea manuală a gheții în zonele cu circulație intensă, școli, grădinițe, dispensar uman, poliție, poștă, alte instituții publice în satele de pe raza Comunei Parava. Alte activități de interes de utilitate publică. Tăierea manuală și mecanică a materialului nou și depozitarea acestora în locațiile speciale amenajate în sediul instituțiilor din Comuna Parava. Sprijinirea persoanelor vârstnice din comună cu activități precum tăiat lemn, depădare zăpezii, igienizarea locuinței. Resurse sunt beneficiarii BMG, responsabil viceprimarul Comunei Parava. Pentru luna februarie, ne repetăm cu întreținerea drumurilor pe perioada rece, lucrări de întreținere a acostamentului pe lungimea drumurilor comunale și județene aflate pe raza Comunei Parava, alte activități de interes de utilitate publică. Beneficiari, resurse aceiași beneficiari de BMG, răspunde viceprimarul Comunei Parava.
Lucrări pentru luna martie. Lucrări de întreținere a acostamentului pe lungimea drumului județean Răcăciuni Parava. Lucrări de curățenie și întreținere a drumurilor comunale. Lucrări de întreținere pe raza comunii Parava. Răspunde viceprimarul comunii. Pentru luna aprilie, acțiune de curățenie pe raza instituțiilor publice în comuna Parava, școli, primării, post de poliție. Lucrări de curățare și întreținere a drumurilor comunale, alte activități de interes de utilitate publică. Răspunde viceprimarul comunii Parava. Pentru luna mai, lucrări de întreținere a cimitirilor din comuna Parava, acțiune de curățenie în comuna Parava, alte activități de interes și utilitate publică. Răspunde viceprimarul comunii Parava. Pentru luna iunie, lucrări de întreținere de teren sport, lucrări de curățenie în comuna Parava, alte activități de interes și utilitate publică, răspunde viceprimarul comunii Parava. Pentru iulie, acțiune de curățenie a podurilor, a pădurilor din localitatea de pe raza comunii Parava, colectarea deșeurilor în extravanul comunii Parava și asigurarea transferului acesta în locuri special destinate, acțiune de curățenie a canalelor și pădurilor de pe raza comunii Parava, răspunde viceprimarul comunii. Pentru luna august, lucrări de întreținere, constând în curățirea șanțelor de scurgere a apei rezultate din ploi, îndepărtarea resturilor vegetale a mărăcinișilor și a gunoaielor, vopsirea și reparația gardurilor unde este cazul, lucrări de construcții militare de complexitate minimă. Alte activități de interes și utilitate publică, constând în asigurarea resurselor de combustibil solid, materiale noi pentru iarna 2019-2020, dar toate instituțiile publice de praza comunii Parava, tăierea manualelor și mecanică a materialelor noi, depozitarea acestora în spații special amenajate. Să spunem și primarul comunii. Pentru luna septembrie, lucrări de întreținere de teren sport, constând în tăiat de altă posibilă bat, activități de interes și utilitate publică care vizează perioada sezonului rece, constând în tăierea manuală mecanică care urmă și depozitarea acestea în locații special amenajate, curățirea căilor de acces la toate instituțiile, igienizarea cursurilor de apă, răspunde viceprimarul comunii Parava. Pentru luna noiembrie, acțiuni de curățenie în localitatea Parava, constând de soldarea podeților în localitate, curățenie pe lângă gospodăriile părăsite din Parava, întreținerea în perioada sezonului rece a drumurilor comunale și județene din raza administrativ teritorială a comunii Parava, constând în depărtarea zăpezii cu mijloace mecanice și manuale, în creșterea materialului de rafante și refacerea stocului existente, încărcat și descărcat diferite materiale în vederea de zăpezării, spargerea manuală a gheții în zonele cu circulație intensă, școli, grădinițe și central uman, poliție, poștă și alte instituții, răspunde viceprimarul comunii Parava. Pentru luna decembrie, întreținerea în perioada sezonului rece a drumurilor comunale și județene pe raza administrativ teritorială a comunii Parava, constând în depărtare zăpadă, creșterii materiale în derăpat, spargerea manuală a gheții, participarea la alte acțiuni și lucrări care vor apărea pe parcursul anului 2020. Răspunde viceprimarul comunii. Dorește cineva să ia cuvântul, domnule consilier? Cine să scrie la cuvânt? Domnul Bucă? Bine, în cursul anului pot apărea și alte activități, dar care nu... Asta vreau să spun. Asta e un grafic, este la fi... Domnul, da. Vă rog frumos să vă scrieți la cuvânt, da? Sunteți al doilea, da? Mai dorește cineva să ia cuvântul? Nu? Domnul Bucă, aveți cuvântul. Da, domnul Vici, cam câte persoane ai? Aproximativ, da, aș dori să ia. 46. Deci, tot ce am văzut până acum, din tot anexa asta, spune aici, răspunde viceprimarul, da? Viceprimarul Bănescu are mai multe atribuții. Oamenii ăștia bănesc că trebuie supravegheați, nu? Până execută lucrările respective. Dar fiți sprijinit, domnul viceprimar, la momentul respectiv. Păi asta, deci, aveți în vedere să mai desemnați o persoană care, în momentul când domnul viceprimar are alte neledicit să... Sunt momente, sau sunt lucruri care domnul viceprimar este în concediu. La noi trebuie să mergem mai departe. Deci, nu va fi înlocuit sau va fi susținut. De care comportamentul autor social, de care primar. Domnul viceprimar spune grupul este ajutat.
A fost susținut și până acum asta e că n-ai făcut un zici ceva. Din punctul meu de vedere, nu atât de mult. Ce costă atât de mult? Când am fost în plăcere, nu s-a ocupat nimeni de ceilalți ajutor social. Asta-i naș pe tipul vătoare. În care nu? Și nu s-a făcut nimic atunci? Adică oamenii n-au fost pus la treabă și n-au fost... Eu știu că de vreo câteva ori m-am ocupat de personal. În câteva de zile. Dumneavoastră, da, domnul primar. Dar alte persoane nu cred. Ei, dacă au fost convocați și au venit la treabă, eu mă nu știu că e la treabă. Eu aș avea o propunere, să desertați o persoană sau două, când este dânsul, să-l înlocuiască. Sau dânsul, chiar dacă este, are un problem, nu știu, nu funcționează, că nu poți să plătești un viceprimar cu salariul ca să stea să păzească oamenii asociali. Vorbesc că poți să puși la alte treburi importante. Deci nu trebuie să-i păzească. Avem niște normative, acolo avem să trebuie să-l locaș. De la tine să faci așa, să-l vedeam, da? I-am dat lungimea de finanță și eu restituinez la final. Deci nu trebuie să stau lângă el. Eu, când era viceprimar, aveam foarte mult beneficiar și creșteam prin toată comuna. Deci nu mă duceam, nu cedeam niciun ajutor, mă duceam, îi dădeam lungimele de șase care le aveau de executat. Aveam o pătrări din Consiliul Local în sensul ăsta. Aveam și o pătrări din Consiliul Local în sensul ăsta, cu normele astea. Și să respecte, să facă sau să se facă așa după normele astea. Așa zic? Așa spuneți dumneavoastră. Nu știți că am mai avut discuții și în alea anterior și comisiile alea nu s-au mai făcut niciodată, procesele de bani niciodată. Încă pentru șantră, acum e pentru utilajă. Avem un utilajă la șantră. Acum am văzut chiar acolo că deci a faceți un utilajă. Domnul Marea, să clarific eu chestia cu împărțirea sarcinilor și delegarea și cum zice. Majoritatea colegilor mei au dublă, triplă cărcătură. Nu mai avem cui să-l dăm. Înțelegeți? M-ai angajat, doamna secretară. Nu permite legea. Deci nu pot. Suntem la maximum conform hotărârii prefecturii. În acest moment nu pot. Vreau să vă spun că am făcut comisii, repet, în momentul ăsta toate hotărârile pe care le luăm, le luăm sub imperiul faptului că ne aflăm în situația asta, noi vorbeam la urgență. S-ar putea foarte bine să dureze un an întreg. Asta vreau să spun, că situația de excepție există posibilitatea să devină normalitate, din păcate, pentru o bună perioadă de timp. Cel puțin 2-3 luni vom fi în această situație. Da? Și deja după 2-3 luni s-a cam dus anul, nu știu cum să zic, suntem la jumătatea anului. Hai să o gândim logic, da? Așa. Deci încă o dată, toți colegii lucrează supra-normat. Da? Singura chestie care, încă o dată, dar oricum, pe cei de la VMG nu ne putem baza decât să facă, sunt și 4-6, sunt puțini și am, din câte știu, sunt femei, majoritatea, nu prea poți să le pui la muncă grea, că sunt femei, că știți. Disponibil oricând să intri în izolare la domiciliu. Pe lângă. Nu putem să ne bazăm pe ei pe situații de urgență. Nu mi-au dat voie legea, eu aș pune în pericol. N-am nicio șansă să fac lucrul ăsta. Așa. Până la urmă, domnul viceprimar nimeni din primărie nu și-a concediu lună dragă. Toți ne luăm pe bucățele, ne luăm concediu. Majoritatea avem care nu și-au luat tot concediu de anul trecut. Păi, bine, că aveți un loc de muncă, că ați plecat acasă? Evident. Nu, dar nu mă plâng. Ferească-mă Dumnezeu. Eu spun cu ce ne confruntăm. Nu mă plâng. Eu chiar sunt mulțumită că am serviciu, vă spun sincer. Că putea fi mult mai la vremurile astea, evident. Ba mai mult, discutam cu o colegă și spuneam, mă, dacă continuă starea aceasta de urgență, există posibilitatea ca nici bugetarii să nu mai aibă bani să fondul să ia salariile. Dar nu mai produce sectorul privat. Exact. Deci nu putem face plan a la lung. Știți, românește. Asta era ideea. Intervenția domnului că nu era pentru situația de urgență. Da, asta era pe urmă general. Nu era, deci urmă la situația. Dumneavoastră vă referează la pe parcursul anului. Da. Eu spun că situația trebuie normală. Să luăm... Nu permit să gândesc pe situație normală în acest moment. Asta încercam să vă explic. Optimistă. Serviciul de promoțiune a trimis de săptămâna trecută să nu-i mai convocăm la treabă. Da. E posibil săptămâna asta
să spună vermegiștii și nu mai vin la treabă, să rămână acasă. Deci e foarte posibil să ne așteptăm astăzi, astăzi până cu ordinii de la Direcția de Asistență Socială în sensul ăsta. Mai ales că nu se circulă, nu... am astăzi convocați de la DMG, pentru că avem o problemă cu apa la Teiuș. Deja poliția și-a făcut treaba. Au întrebat, unde te duci, ce faci? Și-o trebuie să le dau, le fac declarații, să aibă declarația la ei, că sunt chemați... Sau pot fi chemat în grupuri 2-3 să nu se pășească, cum spune. 2-3, dar eu am nevoie de 7-8 oameni. Da? Ce firma care a venit a spus, nu mai aduce oameni acolo până când nu vine vilceanul meu și îți leagă pompa și să își face treaba, nu îți aduce oamenii tăi acolo ca să faci da, pompa da. În... Se pot găsi soluții, da. Da. Soluții sunt, dar costul mai mare pentru noi, trebuie să transportăm de mai multe ore, în fine. Asta e. E posibil ca luna asta, luna viitoare sau cât va dura situația de urgență, acest plan de acțiuni pentru unul e... Să fie suspendat. Și a să fie suspendat. Dar vorbeam pe două. Da, eu am înțeles că era, da. La modul general, multe da. Lucrurile de urgență. Da, să vă explic că nu putem permite momentul să se gândăm pe un regim de normalitate. Noi îl aprobăm în eventualitatea în care se va ajunge la normalitate, Doamne ajută. Dar în acest moment totul trebuie gândit prin prisma faptului că suntem în situație de urgență și nu știm cât va dura. Aia cu mulțumim. Domnul Bucă, mai doriți să spuneți ceva? Aveți cuvântul domnul Telibaș. Mulțumesc. Discut, începusem să discut, dar acum discut, având dreptul la cuvânt, despre acest program de acțiuni anual. Discutăm despre el în condiții de stare de urgență, de ce este acum, și putem discuta despre el și în condiții de normalitate. Ei, bine, atunci vreau să puntez. În condiții de normalitate, acest plan e făcut estimativ, dar poate anumite acțiuni, activități, dacă nu s-au îndeplinit pe o lună așa cum s-a planificat, să meargă și pe luna următoare. Ideea este că într-un final toate astea să fie prinse, de aia s-au și pus, că e nevoie de ele. Important este că într-un final toate să fie puse, nu știu, antiderapantul atunci iarna când e nevoie, păsit uns iarba vara când e nevoie. Bun, e foarte bine că domnul Buc a întrebat câte persoane cu venit minim garantat mai avem. Vreau să vă întreb dacă puteți spune acești 45 sau câți așa? 40. Mă rog, dar maximal. Pentru că, de ce vreau să zic, cetățenii încă mai cred că mai sunt sute, cum spunea domnul primar, când era dumnealui viceprimar, că era o grămadă. Oamenii încă mai cred că e așa. Deci nu e așa. Vreau să întreb, din cei 45 aproximativ, toți sunt buni, ați de muncă, poate să nu fie toți, nu? Sau sunt la el. Toți sunt. Ok, ce vreau să vă spun? De trei sunt femei care... Spunea, vă plângeați că nu are cine să vă ajute. Nu ne plângeam. Sau, mă rog, să deleagă un om și poate nu face față. Eu personal am serviciu, dar poate, dacă aș fi mai liber, între noi consilieri, și noi am putea coordona anumite acțiuni, se poate... Nu. Păi de ce să nu coordonăm? Dacă ne-am luat să vedem doamna secretară. Nu putem coordona, nu îl coordonăm. De ce să nu? Nu coordonăm. Supravegea cumva. Supravegea, da? Să vrem și noi să ne aducem acolo. Dar ne întâlnim ea, pe marginea șosele. Nu? Adică dacă am putea și noi, de ce nu? Adică putem să luăm în calcul și în discuție și asta. Repet, mie pare rău că trebuie să merg la serviciu zi de zi. Deci atunci când puteți veniți? Poate sâmbătă, dar tu pot ei să-și planifice oameni, vedeți? Duminica poate fi... Bun, am zis, dar poate între noi să fie serviciu. Că ne-am spus, v-am spus cazul, ne-am serviciu. Dacă nu aș avea serviciu, nu sunt bun că aș putea să vin, urmărați ce sunt consilier, da? Oamenii se așteaptă, știți, că se așteaptă să noi sunt consilier. O să postăm pe Facebook-ul, pe adresa comunii, dacă mai așa, să postăm. Activitățile de zi cu zi, pentru că mulți nu știu acum, de exemplu, că sunt 8 băgați în lucrarea de la Teiuș. Așa. Ieri n-am știut că era un fric acolo de neanghețat și ne-a mai ajutat. Păi, vreau să mă faceți... Și alte chestii. Nu știe că în sunt pe noastră, nu știu multe. Planul este ok, dar lucrările sunt total diferite și pe urgență. Tocmai. Și acesta aici tot nu după urgență. Urma lucrărilor, urgență. Puteți face urgență. Un tabel cu lucrările care s-a efectuat. În afara planului, da? Păi este făcut. Tocmai. Și o să fie acolo trecut că în data de s-a lucrat la Teiuș. Se fac lună de lună pe... De ce este care... de făcut? Discutați să noi și în anul anterior, să facem o comisie din rândul prilotat și toți consilierii locali la sfârșitul lunii.
acea comisie recepționa pentru procesul de luat lucrările făcute cu ei. Atunci mai erau discuții. Chiamă-o lea cu doamne, fac să-i spui ce care vă luam cu dispoziția asta. Păi, dar dacă nu se mai face, a, mai și eu vă iau mai mult pentru transparență. Păi, asta e, nu mai luam discuții. Da. Spune că nu trebuie nicio dispoziție pentru că e planul de lucrări care se ia. Dar nu mai vorbim domnul Ovidiu cu ea, nu... Nu, dacă nu se mai... Eu aș fi vrut asta... Păi, asta era bine pentru transparență. Transparență. Și e păi nu, mă, dacă spune că nu... O discutat, da. Deci aia, comisia asta e doar așa pentru vizualizare. Dar comisia asta poate face, nu spune nimeni nu, că nu poate să o facă. Cine vrea să nu se depune la dosarul lunar care se primește la direcția de externe socială, că nu se o primește, spune că e documentul în plus. Asta rămâne la mapa Consiliului Local. Da. Nu? Da, atât. Doar pentru noi e la mapa. Uitați, facem altceva. Din momentul ăsta, dacă ne permite... Dar ne poate să nu. Să chemăm, să convocăm socialiștii, voi suna pe fiecare să vină să participe la lucrări. Să nu mă deranjează. Da. Domnul Rece. La sfârșitul lunii, la sfârșitul... Să mergem alături cu ei. Nu să ne uităm la informații. Să mergem în sfârșit. Ce vrea să privească, să vrea să dea acasă, domnule. Să vrei să muncesc, să aveți cu vasul respie pe câmpul. Coordonarea activității nu înseamnă stai să te uiți la ei. Păi, ce-a văzut? Vine la instituție, directorul instituției, iasă și el cu greva, cu noi. Râde un glumit, trage și el de grevă și noi. Asta este puterea zilei. Abia o să vină păi, așa este. Atunci pot să mă lau. Și mai e un lucru. De ce am spus și mai discutăm? O să lau și nea Vasilic ne ajută. E bine. O să lau și pe Ovidiu și pe domnul. Toți au participat, domnul Marcel, câteodată, cel puțin, domnul Viorel, domnul Ticu mă sună fiecare vine dimineață la ora 7, el mă sună. Domnul Picuță. Vă amintiți că am mai trimis și eu poze, când mai păsam pe la Maran, pe acolo, pe lângă drum. Asta că am vrut. Facem un stat pe domnul. Nu, domnul Ovici, nu trebuie să ne luăm la mijlocul. Nu, dar nu serios. Facem în sensul exemplu. A făcut un exemplu. Atât cât am putut. Oamenii se așteaptă, fiindcă tot e filmat și oamenii înțeleg, trebuie să înțeleagă că nu mai sunt sute de persoane cu venite. O parte din oameni nu înțeleg. Una, păi acum poate ascultă și își dau seama. A doua la mână. Trebuie să înțeleagă că oamenii ăștia trebuie să meargă la poartă fiecare să-i facă curat. Apoi și o obligație fiecărui cetățean să-și facă dreptul lui și dacă poate și la lui trebuie cine, mai are cine, nu? Sunt case părăsite, dar să acolo lângă ei. Asta sunt trecute în regulamentele acelea de gospodărire. Ține să consemneze. Nu neapărat. Asta. Da, m-a venit și la domnul Dice, cu dita mai mașină, cu câțiva oameni, s-a adunat toate cutiile, toate mizerile de pe drum, să le bate în mașină. În avantajul comun e să nu gestionăm. Pentru că era imperios necesar. Și aici vreau să vă spun că a devenit mult mai mult. Este domnul Ticu. Cel mai mult. Și întotdeauna când le zici ceva să-și facă curat la poartă, dar să fie aia de la social. Dar ce e aia salariat? Nici așa. Domnul Ticu, frumos. Păi nu se mai respectă, doamnă, deci aruncă toată. Păi cu ocazia, domnul primar, știți că ea, cu ocazia curățenii din primăvară, trimiteam adresa acasă, pentru că avea și o pătrână din Consiliu și o bază legală prin care... Tutti părinte, pizate, le trimitem, că așa am reușat. Dar unde au fost probleme, că dacă omul, cum dau exemplu, mama lui domnul Milică, păi e exemplu comunii, șanță, cum poți să-i mai trimite o... Nu, cei care trimite, femeia ne dă exemplu. Adică, când au fost probleme, ne-au înjurat, că, ba politic, ba nu ne suportă, știi? Asta e omul, de fapt. Nu, oamenii... Așa mă dășei că satele din ce în ce mai gustic, că oamenii sunt puțini și în sate. Cei care trebuie să-și facă, dar mai are cine. Cei care trebuie și poți să-și facă în dreptul lor. Domnul Filipa, așa, referitor la ceea ce a spus dumneavoastră, cum... percepția greșită a comunității, că sunt foarte mulți de ajutor social și asta. Nu e doar percepția comunității noastre, este la nivel național, înțelegeți? Asta e problema, este la nivel național. Două percepții greșite. Unu, că toată lumea trăiește pe ajutor social și că mai de mine consider că e felii cerșetorii chestia asta și că n-am avea obligația să facem lucrul ăsta, deși este obligație, din punctul meu de vedere, legal vorbind, și moral și legal. Și moral și legal, așa? Și evident, cealaltă obsesie
Asta, numărul foarte mare de funcționari publici, care evident toți stau și muncesc și au și salarii imense. Și din păcate am văzut o chestie care pe mine m-a cutremurat, sincer să fiu, pentru că era un, nu sondaj de opinie, un studiu făcut, nu știu de ce instituție, mă rog, care spunea că salariul mediu al unui funcționar public în administrația publică locală este de 7.000 și nu știu cât netul. Și am zis, frate, unde? Cum e posibil să se mintă în halul ăsta? Că nu e adevărat. Și, foarte, și toată lumea crede. Nimeni, doar cei care lucrăm în domeniu, știm că nu este adevărat. E la jumătate. Netul nu, mediul nu. Nu, undeva la 3.000 de lei. 3.000 de lei. Da, da, da. Undeva la 3.000 de lei. Da, ideea principală este că mediul ăsta se calculează și pentru cei care au studii superioare și pentru... Adică știți foarte bine, și 3.000 de lei în ziua de astăzi, în condițiile în care un sudor primește 3.000 de lei sau un muncitor în construcții care nu are studii, nu are responsabilitate. De n-am spus că nu muncește, dar și noi muncim, domnul Bucă. De ce toată lumea are impresia că... Nu, și noi muncim. Eu mă răspunde proiectantul, dar nu răspunde muncitorul, vă spun eu asta. Mi-a răspunde cu viața dacă nu e asta. Asta e, nu întotdeauna, că dacă construiești un sal și am drama carinarii, bunghe, dar și nu, sunt serioși. Așa, deci asta vreau să spun, că toată lumea are impresia că sunt foarte mulți socialiști, nu socialiști, beneficiari de ajutor social și că nu-i până la muncă, frate. Ceea ce este total fals, da? Mai există o cerință îndreptățită a cetățenilor că salariile trebuie să fie decente, e ok. Și noi trebuie să milităm spre decența salariilor în toate domeniile. Dar cerința îndreptățită a cetățenilor este că atunci când merg la o instituție de asta, pentru rezolvarea unui problem, să fie tratați corespunzător, cu demnitate și cu respect. Bun. Aici e așteptarea și nu în eu vreau să vorbesc doar pe bucățica mea, pe curtea mea, cum okay. Nu știu cum e la alte instituții, dar eu aici așa, la noi, la primărie, am observat ceva. A venit nenea Gogu, da? Ion, nu știu, cineva, cu cererea, în secunda 2, vrea adeverința. Nu interesează. Poate ai altceva de făcut în momentul ăla. Poate trebuie să faci o raportare. Poate trebuie să pleci la Bacău să faci ceva. Poate se întâmplă în momentul ăla să nu poți să o dai. Nu-l interesează, domnule. Ba mai mult, îți spune, dar grăbiți-vă că am taxiul la poartă. Deci îți spune, pe cuvântul meu, eu am auzit când le spunea chestia asta colegilor mei. Și am zis, frate, dar eu am luat caniții. În condițiile în care legea îți spune clar, când faci cerere și ai la dispoziție 30 de zile să o dai. Nimeni de aici în instituție nu a făcut să aștepte pe cineva 30 de zile. Da. S-a dat. Deci ce se păi nu, domnule, n-am, asta vreau să spun. Nu ne-am permis să facem așa ceva. Dar nici să vii în secunda aia, în secunda aia îmi dai hârtia. Pentru că se întâmplă, am avut situații în care s-a mers, s-a încercat pe fraudarea unor declarații. Și dacă Doamne ferește, pe registrul agricol, nu iau pe altceva. Dați-mi adeverință pe registrul agricol că figurez că nu știu ce, că nu știu cum. E foarte greu. Trebuie să stai, să verifici, să nu știu ce, să-l verifici cu taxe și impozite, să verifici cu urbanismul și de-abia după aia îți poți permite. Pentru că adeverință de aia... certificatul fiscal pe zero, că trebuie să vând mașina acum. Exact, acum. Trebuie să stai la toate sistemul. De el vrea pe zero. Dar se întâmplă... Dar nimeni nu se întâi cum vrei. Și apropo de asta, două comisii vreau să dau și eu. Certificatul pe zero, un domn consilier care, nu pare rău pentru el, a venit anul trecut și știți când făcea abuz de putere și de funcție? Știu. Să-i dăm unui cetățean de localitatea Rădoaia, da? Știu. Cu țipat și înjurat și amenințat, da? Că nu știu ce... Sau, vreau să dar acum, mie mi s-a întâmplat situație, am avut problemă, doamna Lepădatu era în concediu medical, nu știu ce problemă de sănătate avea, doamna Gina în ziua respectivă, care teoretic îi ține locul doamnei Lepădatu, era plecată la Bacău, a venit un domn
mă rog, undeva în jurul orei 4 și un sfert, da? Deci la ora așa, și era foarte revoltat că nu se dă certificat fiscal. Adică, despre ce vorbim aici? Da? Oamenii au senzația că funcționarul public este la dispoziția lui și el poate să facă orice, ceea ce nu mi se pare normal, trebuie să fie oarecum un respect și din partea noastră și din partea... Respectul trebuie să fie reciproc. Exact, și din partea cetățeanului. Sunt anumite reguli de care ținem și noi cont și nu putem așa peste noapte să facem lucrurile să meargă. Mi-a spus despre documentul care e eliberat. Foarte mult. Două cuvinte vreau. Vreți să vă spun, dau speță, da? A venit un domn, eu nu cunosc oamenii din comună, eu am mare problemă cu chestia asta, da? Așa, și a venit și a cerut certificat de atestare a proprietății. Ce înseamnă asta? Că trebuia să verific la registrul agricol. Venise cu o procură notarială, era pe numele fiicei, procurarea era mandatarul, așa, cum că nu contează, nu pot să dau nume, nu-mi permite legea, să zicem, Nea Vasile are casă. Nea Vasile, într-adevăr, figura cu teren, dar nu figura și cu casă. Aia era problema mea cea mai mare. Casa, într-adevăr, era din 1900 toamna, dar din greșeala cuiva, din 1980, nu știu cine lucra în 1980, nu apărea cu casă, da? În condițiile alea, du-te în teren, fă comisie, să constate existența casei și a venit, dar nu veniți acum? Păi domnule, stai puțin, trebuie să vină comisia, dar când vine? Păi domnule, stai că nu poți să o trimit acum, că oamenii au și altă treabă de făcut. Dar o să vină oamenii, vă promit. La două zile după ce asta s-a deplasat comisia la el. Și rămânem șocați. De ce? Pentru că proprietarul care figura și care dăduse procura notarială era deja decedat și domnul cerea certificarea proprietății pentru un om decedat în condițiile care îl aveam moștenitori, da? Ce se întâmpla dacă îi dădeam pe loc și nu verificam? Cine răspundea? Și atunci trebuie ca oamenii să înțeleagă că nu poți să dai actul pe moment, în momentul ăla, cum vreau eu. Nu se poate așa ceva. Sunt anumite adeverințe care se pot... Dom'le, alea pentru domiciliu, alea exact. Pentru... Alea care... Așa, le dai. Haideți să trecem la alea noastră că... Asta era ideea. Vreau să vă contrazic cu salariul la bugetar, să știți că nu este chiar atât. Aici la comun, într-adevăr, este mai mic cu ăsta. Luăm comunile celelalte și orașele care sunt și municipiile. Da, dar media oricum nu media este peste 5.000 de lei. De acord cu dumneavoastră, deci, domnule, că nu sunt. Eu n-am spus asta, ferească Dumnezeu, totul depinde de gradul localității. Așa, exact. Foarte bine lucrul ăsta, da. Așa, deci totul depinde de gradul localității. Dar chestia este că mediu, n-are cum să fie, salariul mediu net, lunar, nu ajunge la 7.000 și ceva de lei. Da, da. Sunt unele, gândim matematic. Câte sunt? Adevărat, în București sunt peste 100.000 de funcționari care lucrează în primărie. În celălalt din comune, dacă calculați, o să vedeți că nu sunt atâta. Și calculați salariile din București. La nivel național s-ar putea să nu... Da. 120.000 funcționari lucrează în primărie. Pentru a nu se crea percepție greșită. Domnule consilier, da, discutăm asta la... Da, cu tot. La proiectul consilierului. Domnul Tilibașu, m-a dorit să spuneți ceva? Fiindcă nu mai sunt discuții, trecem la vot. Cine este pentru? Împotrivă, abține, unanimitate de voturi. Și ultimul. 3. Trecem la votul pe diferitificare. Noi de hotărâre pe mine rectificarea bugetului local al Comunei Paraba. Consiliul Local Paraba, județul Bacău, având în vedere legea numărul 5 din 2020 privind bugetul de stat pentru anul 2020, prevederea articolului 49 din legea 273 din 2006, republicată privind finanțele publice locale cu modificările și capitolele ulterioare, prevederea articolului 129 alineatul 4 litera în ordonanța de urgență a Guvernului numărul 57 din 2019 cu privire la codul administrativ, examinând raportul doamnei Rotaru Iuliana, contabil în cadrul primăriei Comuna Paraba, prin care se solicită rectificarea bugetului local, avizul Comisiei de Specialitate, referatul de aprobare a primarului Comunei Paraba, județul Bacău, și în temeiul prevederilor articolul 129, alineatul 4, litera, articolul 139, alineatul 3, litera, din ordonanța de urgență a Guvernului numărul 57 din 2019 cu privire la codul administrativ, propun
Articolul 1. Se aprobă rectificarea bugetului local al Comunei Parava Tetu Bacău, conform anexei 1, care face parte integrată din prezenta hotărâre. Articolul 2. Se modifică lista obiectivelor de investiții pentru anul 2020 cu finanțare parțială sau integrală de la bugetul local sursa AP pentru Comuna Parava Tetu Bacău, conform anexei numărul 2, care face parte integrată din prezenta hotărâre. Articolul 3. Cu ducere la îndeplinirea prezentei hotărâri, răspunde domnul Dede Costel, primarul Comunei Parava, împreună cu compartimentele de specialitate, iar prin grijă secretarului Comunei Parava, prezenta hotărâre va fi adusă la cunoștință publică și va fi comunicată. Instituții Perfectul Județul Bacău, Trezoria Bacău, primarul Comunei Parava și compartimentele de specialitate. Mă scuzați, nu puteți da citirea acestei anexe pentru că în regim doamna contabilă am întrebat pe care le-am pus la dispoziția domnului. Eu voiam să o chemăm și pe doamna contabilă, domnul Vici. Noi am discutat și când am văzut pe doamna. Da, deci. Adică anexa asta nici nu poate să se va regăsi în hotărâre. Părerea dumneavoastră, de hotărârea dumneavoastră. Exact, noi am și discutat, deja am discutat și domnul. Da, am înțeles. Deci au apărut situații noi, da. Înțelegeți? Și atunci noi a trebuit să modificăm acea anexă, n-am putut altfel. Da. Pentru că n-am vrut să mai facem un alt proiect, tot proiect ca... Exact. Am discutat acest aspect la prefectură și mi-au spus care este modalitatea. V-am trimis domnilor voastre rapoartele care modifică, de fapt, acea anexă. Le-am discutat azi în ședința pe comisie. Am înțeles. Okay. Și am discutat și cu da. Dar să vină și dumneavoastră. Dar pentru transparență și exact, pentru că exact, este da. Filmată ședința, este bine ca și cetățenii să se leagă despre ce este vorba. Da. Da. La cuvântul care am la faptă, nu mai sunt anexa, să, anexa pe care am făcut-o inițial este valabilă pentru că au apărut rapoarte care au modificat și am făcut anexa. Ideea este că dumneavoastră acum trebuie să explicați de fapt în ce constă aceste modificări. Înțelegeți? Asta are de... Adică trebuie să ne spuneți cum va suna hotărârea finală. Asta era ideea, ca să știm, ca să știe domnii consilieri ce putea. Haideți să o luăm de fiecare capitol în parte. Dar ce mai bine așa? De fiecare capitol în parte, îl discutăm și vedem ce a apărut nou prin ultimele referate. Păi nu, eu spun să discutăm cum va suna proiectul final. Hotărârea finală, nu proiectul. Hotărârea finală, da. Care noi am luat-o de asta. Credeți-mi un pic rapoartele ca să le vezi, doamna? Da, imediat bine, da. Da. Vedeți că sunt politicii. Și acum la ce... Nu mă spun, până mai pe sume sau doar... Sume și pe capitole. Pe capitole și pe sume, da? Bun. Deci, de la drumul, de la secțiunea funcționare, se duc 10.000 de lei în secțiunea de dezvoltare pentru reabilitare port secretă. Da. Așa. Și aici cred că trebuia să luăm și mai mult să ducem în secțiunea funcționarii, pentru că, nu știu, poate ne mai gândim la întocmirea vreunui studiu de fezabilitate, la vreun pod. Avem mai multe poduri care sunt într-o stare avansată de uzură. Poate se dă drumul la cel PNDL 3. Sau, mă rog, la alte surse de finanțare. Deocamdată, domnul primar, noi am hotărât astăzi o chestie. Da. Îi lăsăm o leacă, cam așa sumează. Așa, cum e acum, că nu știu ce va fi. Vă spunem noi că... Față de ce ați propus mai sunt niște modificări. De exemplu, am zis așa, cei 70.000 care dorea să-i luați de la bibliotecă, să rămână acolo, una, acoperișul la ei cum e, bine, o să spuneți dumneavoastră că nu va ajunge la Pug. Eu am spus, deocamdată să mai stea și Pugul un pic. Nu, Pugul nu mai stă. Pugul deja a intrat pe contractare și se lucrează pe Pug. Păi da, dar o să trebuiască bani, poate, cu situația asta și nu o să mai avem bani în buget deloc. Noi în buget am alocat o sumă, da? Când am votat buget pentru Pug. Vă să vă limitați la sumarea. Păi n-ai cum să te limitezi la sumarea. Asta e, nu știu. Sunt atâtea proceduri la Pug în care nici eu nu mă așteptam. De loc de rău. Noi am votat odată bugetul așa să rămână așa. Nu mai schimbă, că în fiecare an am schimbat. Dacă l-am votat așa, așa să rămână. Păi da, dar ați apar nevrăuși de cursul anului și nu ce să faci. Asta e. Poți să ai să termine Pugul anul ăsta? Da. Noi așa discutat că nu s-au avizat într-atâția ani de zile și acum terminăm în câteva luni. Păi una e să faci un pulmon și asta să avizezi un buc făcut de 20 de ani în urmă.
Și începe să-l faci grad de birou, trebuie să durează ca să-l facă. Durează, ideea. Da, păi și atunci, nu știu, noi am și-am hotărât, noi cu ăsta constă mai multe contracte, da? Deja două, trei sunt semnate. Asta înseamnă pentru topo, înseamnă arhitect principal pe PUC, înseamnă studiul geotehnic. Ieri am discutat la Consiliul Județean despre ce avize ne vor da și va fi necesar. Am întrebat eu de ce trebuie studiul istoric sau studiul arheologic. Neavând monumente istorice clasificate, neavând vestigii arheologice, le cere Direcția de Cultură. Deci aviz de la Direcția de Cultură clar trebuie. Direcția de Cultură nu dă avizul fără aceste studii, care vor fi contractate separat față de arhitectul inițial. Atunci ce crea treaba cu arhitectul să lucreze la videodurat? Nu poate lucra fără studii. El trebuie să meargă în paralel cu ceva. Păi nu știu dacă mai poate aștepta, pentru că noi am contractat, avem un termen 12 luni. Păi dacă știați că nu aveți suma totală, ce ați contractat? Păi... Dar la ședința anterioară am adus la cunoștință lucrul ăsta și a zis, bun, în cursul anului e de ratificat. Eu, menționam și în procesul de bar. Nu, noi am spus că oricum nu ar vrea să discutăm, când până în bar nu face rectificare. Așa au fost discuția ședința trecută. Și nu să facem. Acum avem posibilitatea să facem rectificare, ne-am predat că... Acum se poate. Păi, dar nici biblioteca nu pot să fac. Imediat. Da? Și la biblioteca trebuie studii, trebuie expertiză. Dar nu știu, păi trebuie fac acasă acolo. Să dă rău, mai era să dă rău. Dar nu știu acolo, că mereu la, știți cum e, nu? La garaj puteți să vă apucați de autorizația de demolare, nu? Puteți să faceți, nu avem... La garaj am spus că aștept un arhitect să vă construc eu, să vedem ce e și cum și... Păi nu, dar nu trebuie făcută autorizația de demolare, trebuie la garajul ăla. Se poate face autorizații de demolare și, să o facem noi, nu, și construcții. Păi nu o facem, oricum noi o facem. Demolare, demolare construcții, faci 2 în 1. Dar avem servicii de sistematizare, domnul primar. Păi dau cel 10% să facem. Păi nu, cine emite autorizația de demolare sau de construcții? O emitem noi. Deci noi emitem autorizații de construcții și ne extravilam acolo. La timpul ăsta ne permite lege. Păi și? Da, dar pentru asta ne trebuie niște studii. Adică trebuie niște documente lui la autorizații. Așa ceri legea? Permiteți să dau și o părere. Acum, dumneavoastră, stabiliți cum vreți, da? Din câte îmi dau eu seama din ce spune domnul primar, că nici la bibliotecă suma, practic, nu e super să ajungă, în sensul că și acolo trebuie niște studii, care, evident, și alea durează și alea trebuie plătite. Dar cum trebuie făcut un acoperi? Ce studii sunt locuiești la urmă? Hai să-l ajungi cu tablă, tablă cu mai ușor. Hai să nu fim... Trebuie expertiză, domnul Tișcu, trebuie expertiză. Da, trebuie expertiză. Hai să fim serios. Eu sunt foarte serios. Este o lucrare de interes cu anumită să... Băgăm bine pe la ținuși, dar are mai să trebuie expertiză? Da. Ce dă cu asta expertiză aia? Nu știu cu asta. Nu v-ați apucat? Noi am votat buget, erau banii prinși. V-ați apucat ea? V-ați apucat din PUC, imediat, dar de aia nu. Sau din Ringo. Sunt un expert în Bacău care este domnul Groapă, este prins că lucrezi și nu-l pot prinde. Îți spune la anul dacă vrei. Încerc acum să văd... Nu se știe, banii să rămână acolo, chiar dacă rămână acolo, nu se știe cum va evolua situația. Eu vă spun că nici unul din banii... Dacă nici banii să nu vor fi cătuit nici la public, la biblioteca, nici la garaj. Păi și atunci nu facem aia, nici aia, nici aia, nici aia. Lăsați-i acolo. Cum am votat noi bugetul, să rămână așa. Dacă am votat bugetul odată, de ce mi-i schimbă mea? De ce să nu-l schimbăm, dacă trebuie? Dar noi ce să votăm? Putem să schimbați, votați dumneavoastră. Nu înțeleg logica. Mai când am votat buget, am discutat, am fixat și noi și priorități. Nu înțeleg logica, eu asta era... Păi logica e felul următor, s-a votat bugetul local, să faci ceva. Să faci un acoperiș la urmă. Păi dar să nu facem nici PUC-ul și nici biblioteca, asta încerc să spun. Păi de ce? Finalitatea este să facem ceva. Eu așa văd, finalitatea e măcar... Biblioteca e să dă rând, de exemplu, da? Utilajeze ruginezi, eu sunt mai în prioritate. Faci și cu unchiul ăla. Teren din cămin. Trebuie și anul. Poate acum am venit un pres mai mic. Nu știu cum gândiți. Bucă e prioritatea numai bun. Păi, dacă la atâți ani nu a fost și acum... Din s-o dat prelungiți, tot v-am adus la conștiință de timpul anilor anterior, tot s-o dat la conștiință că s-o prelungiți, s-o prelungiți, s-o prelungiți și în ce statul suntem?
Ați rămas ultima cu locul. De blândă? Nu. Ba, da. Ba, la Petrunul din Sterefe. Că cam celelalte comune sunt pe la dezastru. Așa era cum așa din pompere, era... Si, da. Cum eram cum așa cu bine? Păi trebuiau, toți trebuiau să ia. Tot de serviciu. La fara din noi cine mai? Tot de serviciu. Cine mai doi? Cine luat? Cine? Vă spun eu, acum au luat o comună... Câți? Adrincea, dacă nu cumva. Coroneștiu. Ești mai bogat sau mai multe de Coroneștiu? Coroneștiu. Corbasca, nu? Coroneștiu. Corbasca? Coroneștiu. Și așa e? Da? Și așa. Și așa. Da. Ideea pentru care vă cunosc prima vizisul. Vă spun asta. Nu știu ce s-a făcut la instructajul dumneavoastră. Și domnul Dumnezeu. Foarte prețin. Vă zic să desfințați biblioteca, dărâmați-o să dărâmi și clădirea aia. Și da. Mașinile astea zic să lăsați să nu le mai țineți aici cum face de 2 ani. Anul trecut am înțeles că am dat drumul banii la drum. Dar ăsta, hai să-i faci un acoperiș, că-i păcat din lume. Am dat 5 miliarde pe mașina asta, domnule. Nu-s banii noștri, am dat contribuie și noi. Așa nu, de la cum să nu? E păcat de ele, stau 10 miliarde sunt banii noștri. Aici am investiți. Nu face nimic, am ieșit până din ăla. Nu zic nimic, foarte important lucru. Dar nu se face într-o lună. Știți că e demonstrat științe pe ca să ai eficiență într-o muncă, trebuie să încep cu lucrurile mai ușoare. De-aia am zis, ne apucăm întâi de garaj, de cu lucruri nu așa. La partea cu garajul pot să spun domnul primar acum 2 săptămâni, am fost că el acolo ne-am uitat, am mers cu Vuldo, am făcut o semi-curățenie, să vedem așa măsuri. Astea a vorbit cu domnul Petrică, că bă, dă drumul la acte pentru demolare sau ce trebuie și se lucrează. Voi cu doamna doctor. Și lucrează. Și după ședință vă invit acolo să vedeți chiar să facem un adăpost la garajul ăsta, da, avem. Vom face cu timpul ăsta. Domnul mai am puțin că spune jos la post. Deci am zis că vorbim cu doamna doctor să modificăm cumva contractul de concesionare a dumneei, dânsarii, știi că mai mare spațiu și dispensarul ei. Să îl demolăm și pe ei ca să avem loc unde să ne facem un garaj așa cum trebuie. Am spus că sunt în discuție cu un firmă de consultanță ce privește POIM-ul și azi m-am uitat pe POIM că e posibil să deschid o axă prin care se va dota aceste servicii voluntari de situații de urgență cu mașini de pompier, dar nu a apărut nimic în POIM încă. Deocamdată, acum, situația asta de... Și în situația asta, da, nu vor apărea prea de grabă. Și nici prea de grabă nu să avem colaboratori. Deci trebuia să am o întâlnire vinerea trecută la Bacău cu colaboratori la Iași, în ce privește Pugu, și ne-a spus, nu ne deplasăm. Nu ne deplasăm, bun, discutăm doar online. Ca să facem, e nici o autorizație de demolare la grajul ăsta, trebuie expertiză? Nu, nu trebuie documentație. Păi, nu așa, nu așa, nu așa, nu așa, nu așa, nu așa, nu faceți-o, demolați, cum nu putem să... Faceți un proiect după aia, nu? Nu, asta discutam domnul Mara cu 2 săptămâni. Ne-am uitat pentru că spații mai mari să facem modificarea cu doamna... Asta poate mai modificat odată contractul ăla de concesiune. Nu, dar doamna doctor vrea. Doamna doctor de acord, nu e o problemă. Dar și atunci era de acord, că am mai discutat noi. Mai că vrea și tu sau... Adică, vă să dai în șoacă acolo pe perioadă. Primar, dacă e de acolo și din spate, ea mai țin minte la viață. Dar e concesionat și terenul? Sau nu a plătit? E în condomeniu terenul. Trebuie să contract cu aia de concesiune. E în condomeniu terenul. Mă scuzați. Bun. Dispersar la garajul ăsta, e nevoie de niște studii în prima fază. Am discutat cu un arhitect să vină în teren să ne dea o soluție, nu vin, nu se deplasează oamenii. Păi, și mi-e greu, eu trebuie să asta cu Pugul vine? Și asta cu Pugul vine domnul primar? Bun, aia nu vin și asta vine. Dar Pugul n-are la ce să-ți vină aici, arhitect. Așa, o tenis la bine, o venit și s-a lucrat de treabă. După mentristul bine. Păi ăștia vin mai la studiu. Dar nu știți ce păreți așa pe vizitor cum nu vin? Nu vin! Păi dacă nu vin aia, dacă nu vin ce ăștia? Am vorbit cu expertul de la ea și nu vin. Îmi trebuie poze la clădire din pot, din pereți, din exterior, dai barul jos. Da. Și am trebuit să te trebuie poze. Deci eu vă spun ce am hotărât noi. Bun. Deci așa. Mi-ai luat încă 10.000 de la... Tot de la teren cămin cultural. Ei, luați tot de aici. Te duc la bucate pentru oameni și materiale sanitare. Deci tot de la garaj.
Tot de la garaj până la sigur. Dar v-am explicat că există posibilitatea ca acești bani să ni se dea înapoi. Deci am explicat. Să fac cu noi probleme. Să vină bani. Să vină bani. Că s-ar putea vorba lui domnul Piscu să nu folosim nimic din banii ăștia pentru ce ne-am propus noi în săptămâna următoare. Mai vorbim. Nu știu. Noi, să dea Dumnezeu sunt cheia asta, dar e bine să fie. Deocamdată și domnul primar a spus că trebuie să apuce din niște... Eu îmi fac probleme cu privire la următoarea ședință, nu știu cum. Păi vedeți. Nu știu cum o facem. O facem. Vorbim în telefon. Stăm unul la un coț, unul la un gard. O să cheltuiască toți banii din buget. Acum o să fiu... Nu, facem teleconferință pe WhatsApp. Da, am privat și asta în casă, dar mă gândeam doar că trebuie să fim toți fiți, să fim toți sănătoși, să fim, înțelegeți ce vreau să zic, da? Tocmai am primit o plan. Gândim pozitiv. Da, am primit un plan, asta vreau să spun, în care îmi spune despre modul de desfășurare a ședințelor de Consiliul Local în situații de urgență. Și într-un final, așa, ca... Pe lângă virgulă, pe lângă nu știu cum, îmi spune ceva de genul că chiar dacă nu am vorbul cerut de lege în mod normal, pe condiții normale, merg pe majoritate simplă, adică care mai trăiești, care e stare de urgență. Da, pentru ce stare de urgență. Domn primar, la situații de urgență, legea spune foarte clar acolo. Nu ai nevoie de atâta licitații și atâtea documentații. Pentru situații de urgență. Da. Da. De urgență în țară este creată de acest coronavirus, da? Hai o discuție, domnul primar. Cei 12.000 merge pentru reabilitarea sau înființarea unui centru integrat. Da. Acolo suntem iarăși avansați. Am discutat și ieri cu președintele Consiliului Județean și cu directorul de la compartiment, fondurile europene. Banii ne vor susține Consiliul Județean. Noi ar trebui acum să avem să facem contractul cu firma, să-și dea drumul la SFP, la proiectiv. Da, am înțeles că vrei să reabilitezi școala de la Străvani. Da. Școala de la Străvani sau și școala de la Schi se pretează acest centru integrat comunitar. E bine că se reabilitează clădirea, nu? Mă gândesc că mai erau bani, puteam să facem și la dispensar aici sus, la etaj. Dar dacă zici că reabilitezi și clădirea, fi bine și prins bani. Am discutat toate variantele, cu dispensarul, cu sala de... Pentru că ai discutat sala, cu sala de la etajul de la dispensar, știi că puteam să... Acum vă vorbesc, da? Deci am luat în calcul așa. Partea de sus a dispensatului, da. Da? A luat sala de ședință din bibliotecă. Am zis că ocazia asta reabilitez toată lucrarea cu fonduri. Da? Am luat în calcul cele două școli, 1-4 de la Drăgușani, Străvani sau Titu. A luat în calcul școala numărul 1 de la Drăgușani, școala mare. Da? Am făcut poze la fiecare, am trimis, a venit omul de la Iași, am mers cu pe teren la fiecare clădire, mi s-a spus că centrul acesta comunitar va primi acolo persoane cu anumite probleme și nu poate funcționa în alte clădiri. Iar în școala de la Drăgușani, clădirea este prea mare, iar bugetul pe care îl alocă porul nu este suficient. Deci, după mine, aș fi prevăzut acolo chiar și un punct medical de permanență, care apare așa în viitorul apropiat, vor apărea, unde vor fi medici cu sală de așteptare și chiar cu paturi unde pot sta 2-3 zile pentru un tratament de scurtă durată. Se spune că se vor finanța în viitor aceste centri. Deocamdată, nu știm, mergem doar pe ce... Am înțeles, deci rămâne școala. Din ambele părți are maximul de utilități, ce vrește transportul public, apă, canalizare, drum modern. E mai bine acolo. Da. Distanța de la o stație de autobuz e de 200 de metri. Încă o chestie. Acum evoluează situația. Nu știu, ați prevăzut cumva o situație de genul, într-o situație mai... când explodează pentru dezinfecția comunii. Dacă este necesar, dacă ați avut în vedere așa ceva. Da, am discutat cu firmă, este mai la comandă bine. Deci dacă este necesar, adică să nu... Intenția mea era să ne dotăm cu un gărmoreal și să o facem noi, dar trebuie făcută profesionistă.
Nu cred că e periculos să facem. Da. Bă, nu e, scupe unde ai condiționat, trebuie să faci copilul autorizat. Da, deci noi v-am... Acum v-a arătat. Bun, deci nu se mai ia de la teren cămin culturant, se ia de la garaj. Așa. Dacă nu se reușește cu terenul pe unul prin teren și evoluia situația la garaj, să pot lua primul rectificat de lucru. Din câte vrem, sau îi vezi, vedem cum, da? Iar la bibliotecă rămân acolo. Sunt ceapă și acolo. Avem o depresiune la apă la Teiș. Am fost nevoit să scoatem pompa. M-am rugat, m-am pus aproape în genunchi la o firmă de electrici să-mi dea un om să măsoare, să vedem ce se întâmplă de nu funcționează. Dar ce se întâmplă aici acolo? Nu știu, astăzi acolo e firma acolo... Pompa sau ce? Pompa. Păi era pompa de rezervă. Păi ce băgăm? Ah, da, dar îți ia timp, scoate pompa, vezi ce are, măsoară. Nu, nu, dar mai pe rezervă ce trebuie să ai, scoți-o, păi ai pus-o pe asta. Dar nu știam dacă e pompa. Nu știam dacă e pompa. Dar nu s-a dat la bocită de afară. Și oamenii nu lucrează, deci firma lui da. Tot ce de eu zic, nu le dau, nu ți-i dau. N-ai cum să nu le dai, suntem sub contract. Da, pe acolo nu există, există puțul ăla. Există. Dar spunea să nu se pot... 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 Ai spus de nisipare multe. Și care era cazul sau... Da, da, da. Și acolo mai e problemă. Adâncimea era de 136, s-o duc la 180 era acolo. Cine? De nisipare. Pompa nu e la 110. Nu, noi am mai mărit-o cu 15 metri mai jos. După de nisipare. Am prelungit țeava. Am locuit țeava. Când fac hotărâre, mă consult cu dumneavoastră. E părerea mea la punct să lăsați așa cum am spus eu. Pentru că am zis, când a spus că va zura, mă gândeam că va fi un singur contract făcut cu un singur arhitect care el se ocupă de toate. Nu, au apărut aceste studii noi pe care le face altcineva și trebuie să fie făcute contracte diferite. Deci, în total, PUC vor fi vreo 6-7 contracte. Toți, într-un singur. Domnule consilier, mai sunt discuții? Nu. Proiectul de rectificare? Supunem-o la vot atunci. Așa cum. Deci varianta care am împotrivit comisiei. Am legat care ne-am spus în procesul de dat de la ședința de comisie. Da. Cine este pentru? Împotriva? Abține? Unanimitate în votul. Da. Trecem la diverse. Cine dorește să ia cuvântul? La diverse revine iarăși cu rugămintea mergeți acasă și încercați să discutați cu vecinii, cu rudele, cu apropiații în zona în care locuiți, să se limiteze la ieși pe drum, în special persoanele peste 65 de ani. Am zis, noi i-am luat deja în vizor, deja am început să-i vizităm, să vedem ce necesități au. La o parte deja le-am făcut cumva aprovizionare, bine, din banii lor, medicamente. Am avut cazurile astea de la domiciliu, la Rădoaia, la Drăgușane avem, la Parava. Unii ne-au solicitat alimente, unii au sunat la 112 direct. Am fost și am impus să stea izolat la domiciliu și n-au ce mânca. 112 au sunat la noi, nu-i interesat de ce să vă duceți alimente. Am făcut o inclusiv ieri, inclusiv duminică, da, dar era o problemă cu plata acestor alimente, pentru că noi avem la situații de urgență bani pentru cheltuieli materiale, nu aveam normă de hrană, mi-am pus obrazul la Dunicec și am vorbit cu ei să ne dea așa, pe promisiunea că luni, adică luni ce au trecut, voi onora plata și n-am putut. Și-o trebuie să mă duc să-mi cer scuză că v-am mințit, cum am, nu v-am mințit, v-am dezinformat că vă fac plata luni și nu pot să vă fac decât mâine. Oamenii, nu e vorba de oameni din Dunicec care mă știu, e vorba de cei de la Bacău și îți pot bun, îi dai, dar cum îi dai, de ce bază dai, dacă primăria nu-ți mai dă bani, dacă... S-a rezolvat. S-a rezolvat. Oarecum. Să vedeți că dar... banii ăștia de buget o să mai... Da, o să mai se cuiască. Vreo două păi, ani, să puțin, o să vedeți. Trebuia să scriu mai mult. Bă, dar să lămurim și problema asta, n-am discutat un pic și prin comisie, dar dacă este și televizat, acum
norma asta de hrană. Cine beneficiază de ea și cum? Cei izolați, spuneți pentru întreaga... Cei izolați la domiciliu pe listele date de la Inspectoratul pentru Situații de Urgență. Toți cei izolați? Toți? Toate persoane izolate la domiciliu? Asta vreau... Și familiile lor. Toți? Dacă au posibilități și dacă n-au, sau asta vreau... Dacă declară că nu au posibilități... Dacă au, dacă solicită. Dacă solicită. Pentru că solicită, nu zice ce-i lucrat frumos acasă. Deci, toți cei care beneficiază dacă solicită. Dacă solicită, da, pe numai la solicitări. Deci să stabilim clar, să asta în Comitetul Local pentru Situații de Urgență. Ce vă discutam la începutul ședinței. Legea spune așa că dacă persoana autoizolată solicită sprijin material ce constă în alimente și produse igienico-sanitare și declară că nu are veniturile necesare pentru a și le obține, atunci noi intervenim. Ce înseamnă intervenția noastră? Am stabilit un pachet săptămânal în sumă de 100 de lei pentru persoanele adulte și 50 de lei pentru copii, da? Pe săptămână. Am luat și noi lumină de la alții. Și am ținut cont de banii pe care avem în buget. Pentru că dacă e să o luăm așa... E puțin pentru copii. N-am cum. Eu am fost la cumpărături. Stabil. Și vreau să vă spun că pachetul e destul de consistent. Da, pachetul este. Astăzi am primit o adresă de parte. Ieri am avut o discuție pe la conducerea discuției prefectului în ce privește acele ajutoare poate care sunt în spate. Acolo sunt materiale de curățenie. Stau cu ele în stoc, n-am cui să-i le dau și astăzi am venit adesea și materialele de curățenie le putem da la cei aflați în izolare, în vaza unor anchete sociale pe care le va face asistența socială. Nu va mai fi nevoie să mai... Să le mai cumpărăm. Să le mai cumpărăm. Ideea era că... Această sumă de 100 de lei de persoană adultă, noi am considerat că este suficient, pentru că s-a mers pe achiziționarea de alimente de bază, da? Orez, ulei, ceapă, cartofi, ține făină, carne, făină, ulei, conserve, da? Conserve și pulpe de pui. Pulpe de pui s-a cumpărat așa. Nu sunt produse. Apă da, apă da, dar țigările nu sunt alimente de bază, nu discutăm. Da, pentru dezinfectare nimic? Ba da. Am luat și produse dezinfectare. Nu prinsesem nuanța, am cer scuze, dar nu prinsesem. Cei aflați la izolare sunt verificați aproape zilnic de DSP, să vadă cum se simt sau ce simptome prezintă zilnic. Unii răspund la telefon, alții nu. Când, în momentul în care nu răspund la telefon, DSP-ul sună la noi. Eu pe norocul nostru mare e că o avem pe doamna asistentă comunitară. Duminică am luat-o pe doamna asistentă comunitară și am mers la fiecare la poartă să vedem cum se simt. Bineînțeles că am ajuns la Sandu Ștefan, băietul într-o altă cameră, moșul voia să iasă pe drum, că știi că el, moșul, stai cu mine de acasă, n-am medicamente, e bun, avea din ce medicamente îți trebuie și îți aducem noi. Piusu, șeful de meu țigară. Deci, aia a fost prima... A lui Buzdurică? Nu, nu Buzdurică, s-a dus Ștefan în Jănică. Mi-a dus la... la Coandră, la Emil. Am avut probleme cu mama asta, cu... Sunt izolare toți. Probleme cu bătrâna, îi trebuie nu știu ce medicamente. I-am notat că... Există posibilitatea... La aia care am văzut... Noi, atunci au și-o luat cărbăcine. Și-o luat, dar ieri am ținut mâncare, cu ce mâncare? Nu, după, înainte să ai ținut mâncare, am impresia cu prinsul preparat. Da, da. Și-o dat amendă. Există posibilitatea să ne confundăm. Ieri era foarte cu minte acasă, am strigat la poartă, i-am lăsat pachetul cu mâncare, nu și-o luat. La Ștefan, la Erodia, la fel. Există posibilitatea să ne confruntăm cu o altă problemă. E vorba de bătrânii peste 65 de ani, care acum au începând... E 12, da? Nu, nu că nu. Începând de la oameni de acum... Eu am 68, nu am 65. Numai aia cu 65. Dar dumneavoastră sunteți...
tânăr, nu, nici nu vă pun la socoteală dumneavoastră. Așa, sinceră să fiu. Așa, deci, ideea este că începând cu ora 12, trebuie ca persoanele care depășesc 35 de ani nu mai au voie să iasă din casă decât în intervalul ăla, intervalul 11-13 și este probabil că, nu probabil, mă sigur se va pune problema de aprovizionare și atunci trebuie să intervenim să le cumpărăm alimente. Și există o mare, mare posibilitate ca unele din aceste persoane să declare că, pe lângă faptul că nu au alimente, că nici nu au bani să le achiziționeze. Și nu știu, n-am nici cea mai vagă idee unde găsesc cadrul legal să-i putem ajuta a la long. Cadrul legal îmi spune că pot acorda ajutoare de urgență. Ăla se oferă o singură dată, așa, și într-un singur act, in icto, în termeni juridici. Nu îmi spune nimic de a la long. Și atunci nu știu cum procedăm. Probabil că va trebui să facem o ședință. Acum merg pe supoziții, va trebui să mă consult în momentul în care o să mă confrunt direct cu situația, o să sun în 7 locuri, astfel încât să găsesc modalitatea legală și bani și sursa bugetară. Că nu știu. Va fi din bugetul local, v-am spus. Evident, dar nu avem bani în bugetul local. Da, da. Asta e altceva. Dar nu pot să iau din dezvoltare, totul trebuie să fie din funcționare. Aia e problema. Și nu-ți acceptă trezoreria, pentru că nu aveam bani pe situații de urgență, vreau să plătesc factura pe banii care am pe situații de urgență, da? Ei, contabilul a vrut să facă plată pe situații de urgență și spune nu. Da? Trebuie să ai un capitol special la norma de rană. Exact. Pentru că se vede Bacău, la București. Până dă ei, oameni moare, moare din tăti, moare, nu mai foarte, din tăti moare. Doamna dr. Cruitoru, nu vrea să elibereze adeverință fără cardul de sănătate. În condițiile da? În care în condițiile în care nu lasă casa de asigurări, deși în ordonanță la domeniul sănătate spune clar, articolul 17, parcă, se va emite rețete fără cardul de sănătate, în situația de... Da. De criză. Doamna doctor, nu mă lasă casa de asigurări. Deci nu se comunică la nivel înalt. Toate se lasă la nivelul fiecărui oateț și a singur deciziile. Măsurile care... Profit de o altă chestie, vă rog frumos. Dar, n-am terminat eu. Dar suntem în PDCAS de sistemele mai sus de noi. Da? Trezorerie, Casa Națională de Asigurări, care e merg pe... Nu țin cont de aceste ordonanțe și de situații de urgență. O să țină, dar... Păi n-ați văzut atunci cum ne-a luat să ne aducă primăria mâncare, să ne aducă medicamente, să nu știu ce, să nu știu cum. O să țină cont de o primarie, dar din unde e? Ați terminat posibilitatea acum? Păi să țină cont, dar când? Că situația de urgență e acum, noi suntem urgenți situația de urgență. Dar am dat ordonanță de urgență, adică guvernul ăia acum, nu respect? Unii, da, unii, unii. Ce înseamnă? Apar, vii, alții, vedeți ce e asta. Păi, spun undeva și demiterea. Păi da. Corect. Mai am o rugăminte la domniile voastre, pentru că mergeți în comunitate și diseminați informația. Unora dintre concetățenii noștri este posibil să le expire buletinul, nu știu ce, certificat de încadrare în handicap, nu știu ce chestii, nu știu ce. Explicați-le că până când va dura situația de urgență, își mențin valabilitatea și încă o lună după ce termină, da? Deci degeaba vin la primărie, în primul rând nu vor avea voie să iasă din casă. Nu e motiv suficient. Explicați-vă că oamenii n-au de unde să știe lucrurile astea. Asta încerc să explic. Nu e un motiv pertinent să ieși și pe stradă ca să mă duc la primărie să iau nu știu ce adeverință. Nu e. Asta încercat. Pentru că riscă să primească amenzi și amenzile sunt foarte usturătoare. Așa. Deci, noi am încercat orice activitate cu publicul, fizic vorbind, că se adresează pe e-mail, pe fax, e ok, răspundem. Dar dacă vine nenea Vocu și vrea să facă cerere, nu este ajutat, nu am voie. Nu știu dacă ați observat, dar eu mereu pot să, nu pot să mă duc din parte în parte și la orice oră vor ei să discute. Stați de vorbă cu ei! Aici am o completare. Avem cazul Cosma Medica de la Rădoare. S-a inspirat
gradul, da? Eu am fost duminică la ea, n-am reușit să intru, nu știu de ce, s-au închis, am acugat și oraș, crimin lup, am vorbit cu tatăl Ludovica, am zis, nu cumva să intri, n-am intrat, nu mi-a răspuns, dar am primit hârtia că s-a prelungit gradul, că era, aveam o problemă cu ei, dacă nu ia nici acea indemnizație de handicap, păi acolo e o mare problemă. Am să încerc să le comunic să nu se agite, pentru că noi am cerut cumva comisia să se deplaseze, pe situația asta clar nu se va deplasa, dar am prelungit o idee. Da, și dacă ai cumva posibilitatea să aduci să trimiți un mesaj până când ajungi în zonă, să nu-și facă griji, pentru că nu și-o pierdut gradul de handicap. Permiți, da? Deci gradul de handicap se va menține până se va termina situația. Bun, domnilor consilieri, vreau să vă întreb. Trebuie să dau raportul meu de activitate domnului Tilibaș, domnului primar și domnului Manea, care este foarte atent la mine. Mulțumesc, domnul Manea. Așa, ideea era așa că vreți cumva să-i dau citire să-l auziți și domniile voastre sau îl dau domnilor? Dar nu-i postați pe site-ul primăriei. Raportul meu de activitate nu scrie să-l postez. Anu, consilierul, am înțeles. Eu vorbesc de raportul meu de activitate. Da? Deci eu trebuie să fac și domnile lor. Poftim? Domnul Manea, domnul Tilibașa, vă rog, luați raportul meu de activitate, că am înțeles că ați hotărât în ședința anterioară, așa mi s-a spus, că cei care fac parte din Comisia Juridică vor, împreună cu domnul primar, vor evalua activitatea. Da? Așa, domnul Blaga. Așa mi s-a spus acum. Așa este, nu știu sincer să fiu. Așa, deci domnul Manea, domnul, așa, domnul primar și domniile voastre faceți raportul de evaluare a activității mele. Așa, dacă vreți să-i dau citire în cadrul Consiliului, spuneți și dau citire, nu e o problemă. O întrebare pentru domnul primar. Cum stăm cu licitația? Pentru drumul județean. Am spus județa anterior, nu mă întrebați pe mine, doar mă întrebați pe mine ca și ce dezeam în comunii Valava care mă întrebați să scoți acestui drum. Eu verific în fiecare zi, au trecut de faza a doua e, o durat o leacă faza a doua e, că am văzut că s-au solicitat niște clarificări, din faza de verificare tehnică. Nu știu cât va dura, mai ales că eu, în afară de faptul că intrăm pe SICAP și cât informații dau ei, n-am contacte cu comisia, cu doamne ferește. Bun. Problema plagiatului, care pentru că o prelungit dată. La te am înțeles că deocamdată ești blocat. Din părul tine. S-o spuneam că, s-o spus că m-am aprit, nu știu, că noi să avem informații de presă, care trebuie de apă, noi publicăm. Atâta timp cât durează situația de urgență și oamenii nu se pot deplasa, e clar că apia nu merge. În general, apia lucrează, mai puțin la mine, decât membrii din familia mea care lucrează la apia, dar arhivează, nu au voie nici măcar să registreze, că se mergea la început varianta că le dăm noi la fermieri adeverințele online. La fel ca cele de anul trecut. Ei, sunt fermieri care au diferență de anul trecut, ori în plus, ori în minus, ori mai atenționat. Care fermieri putem completa electronic? Să completeze electronic. La apă. Nu, nu ți-o registrează. Nu, nimeni acolo. Ba nu, da, sunt acolo, lucrează. Fac arhivă. Lucrează, dar lucrează altceva. Am avut o... Ca și la noi, facem altceva. Biblioteca e închisă, da? Biblioteca face registrul agricol. Mă completează la registrul agricol. Adică... Apropo de apia, am avut o chestie luni când s-a dat ordonanța militară numărul 2 cu titlul de recomandări, niște lucruri. Eu am refuzat să lucrez publicul, am discutat cu colegii mei, cu domnul primar, pentru că de fapt însemna să fim de acord în mod tacit cu încălcarea unei ordonanțe militare, ceea ce nu mi se pare deloc ok. Și am spus nu. Încurajam de fapt populația să iasă pe drumuri. Că venea, nu știu, o doamnă de pe la Gura Văii, nu mai știu unde mai să găsea să vină. Și am zis, frate, până la urmă este situație de urgență, da? S-a dat niște reglementări, e drept cu titlul de recomandare, dar era clar pentru toată lumea că nu era ok să ne primăm pe drumuri. Și am zis, stop, nu mai lucrăm cu publicul decât dacă ni se cere online. Dacă ni se cere online sau prin fax, la fel răspundem și noi online sau prin fax. Asta e.
Până la urmă, nici noi nu suntem protejați. Avem o cerere de căsătorie civilă, da? Nu știu, trebuie să o faci. Da, dar să fac. Nu mai într-o anumită... Care sunt condițiile din ordonanță? Da. Păi nu. Persoane. Maxim o persoană. Deci mai se limitează unul de persoane. Păi ce trebuie la ordonanță? Mai la nuntă. La care ordonanță se referi? La urmăță în tără, care sunt cu o persoană. O persoană la care cu lumii? La comunie religioasă. La comunie ce chine poți fi consul. Nu, nu, șeful, nu sunt foarte. Da? Deci nu s-a făcut mențiunea la ordonanță. Bun, că am stabilit voi încă în locaș, ați bă, bun, nu vii mai mult de ochi, vedeți noi că la fel ca preotul? Nu, dar acum stați puțin. Nu mi-ați spus, dar vă spun că nu se poate face acea comunie. În condițiile actuale, în condițiile de astăzi, de astăzi, da. Ieri dimineață când am venit, ieri se făcea, dar acum nu se mai face. Deci nici o zi nu e ca alta, sau nici o oră nu e ca alta. Corect. Deci acum nu se mai poate, pentru că în ordonanța 3, data, acum nu spune că dacă am comunii, pot să ies din casă. Situații de urgență. Da. Serios? E urgență mare asta. Să nu mai urgență mare, doamnă. Și faci și mirile, dacă nu faci. Urmare, în doi. Dar acum li s-a oferit posibilitatea tuturor să vă autoizolați, ne autoizolăm. În doi, singuri, cum vrem. Asta e. Ne cunoaștem membrii de familie cu ocazia asta. Domnul primar, mai aveți de făcut un anunț important? Nu, păi ce privește situația de A și de ordonanța care intră în vigoare acum și vă cam spus. Domnul secretar? Nu, atât am avut. Dacă o mai fi nevoie să întrunim comitetul local de situații de urgență, nu știu, s-ar putea să fie nevoie. Vorba domnul primar, nici o zi, nici alta. Nici noi nu știm care, cum și cu cine. În virtutea faptului că domnul prim-ministru aseară a anunțat că persoanele autoizolate vor fi monitorizate prin intermediul STS-ului, în mod sigur se va întâmpla lucrul ăsta. Cu brățar. Păi nu, nu ai cu brățar. Nu știu. Telefon. Aplicații pe telefon. Probabil. Cu aplicații. Probabil că da, pentru că am fost sunați ieri de STS, care ne-a întrebat ce aplicații pe telefon, companie mobilă... Îți spun eu că nu se poate. Nu se poate 100%. 100% nu, pentru că își lasă un telefon acasă și apare că e acasă, simplu. Și el, de fapt, e exact. Le-a apucat măcări. Nu știu. Poate să-și sun. Păi și ce? I-am sunat și nu răspuns. Păi și eu i-am sunat și nu răspuns. Au numere, au cartele de Angra, li s-au expirat, că așa au gândit acasă cartele de Angra, au numere de Angra și nu răspunde. Tiberiu, nu răspuns. Ăsta, al lui Neal Ștefan. L-a sunat DSP-ul și nu răspuns. Păi da, dar secunda care n-a răspuns la telefon, vă dați seama că STS-ul, pe cine credeți că sună? Poliția sau pe primar. N-ai răspuns la telefon, în secunda lui te deplasezi din interes să vezi unde e gol. După prima ordonanță, nici poliția, că nu aveam nicio treabă. Eu le spuneam care, îi spuneam că nu. După prima ordonanță, seara. Mai noaptea. Noaptea, da, noaptea. Nu. Mai luat din sarcini de DSP-ul, DSP-ul nu face față și oricum nu face față și nu sunt pregătiți pentru asemenea avalanșă de disosiți din afară. Se vrea o parte din atribuțiile DSP-ului de către autoritățile locale. Cu poliția locală, cu jandarmeria și cu lucrătorii poștilor de poliție acolo unde este poliția locală. Iar poliția la noi nu înțelegea lucrul ăsta, că nu e așa. Bun, încearcă să vorbesc pe tu cu un șef, dar trebuie să vorbesc cu prefectul sau cu direct cu comandantul tău. Păi am vorbit cu ăla și-o zis că nu, am vorbit cu ăla și-o zis că nu, că eu n-am dreptul să-l opresc pe om să nu circule pe drum. Că îi îngrădesc un drept care îl dă Constituția. Păi, e o situație de urgență și în cazul ăsta... Mai stai peste Constituție. Bine, în anumite condiții, nu cum vrem noi. Și nu avem și bărca frumos. Hai să mergem să identificăm pe ei. Hai să mergem să identificăm. Hai că mai venit nu știu ce din Pinteiu și hai că mai venit nu știu ce din Radoaia. Și patru luăm zilnic. Acum împreună, echipe miste, să-i avertizăm, să stea acasă, să vedem ce nevoie au, medicale, de alimente. Domnule consilier, pentru că ne apropiem la ora 12 și intră în vigoare ordinul intern numărul 3, declar ședința încheiată.